Bună, dragii mei, și bine ați venit la etalarea de astăzi de tarot. Am pregătit pentru voi 3 mesaje. Am rugămintea să studiați un pic cele 3 variante și să alegeți varianta care vă atrage din primul moment. V-am pregătit 3 cristale, o să vi le explic și o să vi le arăt un picuț ca să puteți vedea cu ce rezonați. Ideea este că acesta este un mesaj atemporal. Adică am solicitat de la ghizii tăi spiritual ghidare să vedem care este mesajul benefic pentru tine în momentul în care vezi acest videoclip. Deci fiind un mesaj atemporal, momentul în care tu vezi acest videoclip și dai click și asculți, practic e momentul în care tu ai nevoie de acest mesaj. Bun, te rog să reții că este o etalare generală și că e posibil ca anumite detalii sau ceea ce eu povestesc să nu fie întotdeauna aliniat cu momentul respectiv în care tu te afli. Deci e posibil ca lucrurile despre care vorbim să se întâmple la o dată ulterioară sau chiar e posibil să nu rezonezi, pentru că este o etalare generală. Bun, ținând treaba asta în minte, am să te rog să vizualizezi cu atenție cele 3 variante și eu îți prezint cristalele. La varianta numărul 1 avem un amazonit. Bun. Varianta numărul 2. Cuarț roz. Iubire. Asta nu înseamnă neapărat că și mesajul va fi despre asta, rămâne de văzut. Eu cărțile, ca de obicei, le extrag, dar nu le vizualizez, le vizualizăm împreună când le întoarcem. Și varianta numărul 3, avem turmalină neagră. Protecție. Minunat. O să te las 2-3 secunde cu această imagine ca să poți să-ți alegi varianta și în momentul în care ai ales-o, hai să vezi că în descrierea filmulețului poți să sari direct la segmentul din videoclip care te interesează și voi lua rând pe rând mesajele în ordinea numerelor pentru a-ți prezenta mesajul care este benefic pentru tine în momentul de față. Ne vedem la numărul 1, te las 2-3 secunde și ne revedem apoi. Bună, dragii mei! Voi cei care ați ales varianta numărul 1, amazonitul, haideți să vedem ce mesaj are Universul pentru voi. În primul rând avem mesajul de la cărțile Oracol și apoi am extras 3 cărți intenționam de tarot, care să clarifice acest mesaj. Au ieșit 4 la voi, așa a vrut Universul. Haideți să vedem împreună ce mesaj avem astăzi. Primul mesaj pentru tine, minunat! La numărul 1, o carte cu numărul 1, Yang. Minunată energie de foc. Acțiune. Superb! Asta e mesajul cărților Oracol și acum hai să vedem cum clarificăm cu tarotul. Cartea numărul 1, ai turnul. Vezi? Este o veveriță care și-a croit aici un întreg plan. Își făcuse un cuibar, își adunase acolo rezerve, se pregătise de iarnă și pac, vine un fulger și îi strică planurile. A doua carte, superb, aiasul de cupe, frumos, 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 e o întreagă poveste aici. Mergem mai departe, pajul de monede și ultima carte, superb, una dintre cele mai frumoase cărți din tarot, steaua. Steaua, e o minunăție de carte. Bun, hai să descifrăm împreună acest mesaj. În primul și în primul rând, ce simt eu aici să-ți spun este că Universul te îndeamnă să faci pași într-o direcție, să acționezi. Yang, dar uite ce poveste frumoasă ai până una alta. Vezi aceeași postură a mâinilor și în asul de cupe și în cartea Oracol. Da, și uite aici simt să spun încă altceva.
Având în vedere focul acela care e în centrul pieptului, este foarte posibil ca voi să vă fi confruntat cu o problemă de sănătate. Iar turnul aici mie îmi spune că e vorba despre o problemă de sănătate care a apărut brusc, la care nu te așteptai, care te-a luat cumva prin surprindere. Turnul ce înseamnă? Este un moment în viață în care ceva vine și schimbă. După turn, noi nu mai suntem aceiași oameni care eram în momentul în care el a apărut. Este de obicei un eveniment, o veste venită din senin. Și aici cu pajul de monede, da, cred că este vorba despre o veste care a venit din senin și care a schimbat lucrurile pentru tine. Deci te-a pus într-o postură în care tu nu te așteptai. Pentru că, vezi aici, încearcă să se echilibreze. Deci eu simt că tu ești un om care, în ultima vreme, poate te-ai simțit sub o formă sau alta, odată efectiv ca un copil, adică e o situație cu care nu ești obișnuită să te confrunți. Ai fost pus în fața unei situații, unu, neașteptate și doi, cu care nu ești obișnuită, te-a luat prin surprindere. Dar vestea bună pe care o aduce turnul care este? Da, dărâmă tot, schimbă lucrurile, nu mai ești același om. Dar turnul vine să schimbe, să dărâme ceea ce nu funcționa. Deci în momentul în care ceva în viața noastră nu e ok, chiar dacă noi nu ne dăm seama la momentul respectiv, vine turnul și dărâmă pentru a putea reconstrui. Și acest as de cupe, împreună cu pajul de monede, mie îmi spune că această vindecare pentru tine are loc. Deci în momentul în care ceva se surpă, și aici am două variante, am fie o problemă de sănătate, pentru care ai încercat foarte mult, ți-ai dorit foarte mult să găsești un răspuns, te-ai rugat posibil foarte mult. Steaua vorbește și despre legătura noastră cu divinitatea. Deci fie este vorba de o problemă de sănătate care ți-a dat aceste bătăi de cap și a schimbat lucrurile pentru tine, și având în vedere poziția mâinilor, tind să cred că poate ceva în plexul solar, poate chiar inima care este implicată, fie este vorba despre o relație care la fel te-a dezechilibrat sub o formă sau alta pentru că ceva s-a schimbat. O relație s-a terminat de tot, ori s-a schimbat modul în care relaționezi. Cert este că acest as de cupe mie îmi spune, mai ales împreună cu steaua. Deci asul de cupe împreună cu steaua este unul dintre cele mai frumoase mesajele ale tarotului. Asta înseamnă pentru tine un nou început din inimă și nu orice fel de nou început, ci un nou început divin inspirat. Deci divinitatea este de acord cu acest nou început în viața ta. Fie că e o călătorie de vindecare, unde tu găsești remediul potrivit, vindecătorul potrivit, doctorul potrivit, remediul potrivit, ca să te vindeci și ajungi să manifesti această vindecare, fie e vorba de un nou suflet care intră în viața ta și care nu ar fi putut să intre fără acest turn. Deci, indiferent pe care variantă ești, pe fir de viață te afli, acest turn a fost motivul pentru care întreaga ta viață să se poată desfășura de acum înainte atât de frumos. Și sfatul pentru tine fiind yang este: acționează fără teamă, puterea se află în mâinile tale. Vezi? Și aici la fel cu steaua. Cărțile astea trei spun aceeași poveste. Această făptură, că ești doamnă, că ești domn, această făptură are puterea în mâinile lui, în mâinile ei, și această forță vine de undeva de sus. Este divin captată. Deci tu te afli în contact cu ghizii tăi spirituali, cu divinitatea, indiferent sub ce formă preferi să faci acest lucru, și te așteaptă tot ceea ce poate fi mai bun. Manifestă acest nou început pe care atât de mult ți l-ai dorit, dar în urma unei schimbări, care în primă fază poate părea deranjant. Sigur, turnul niciodată nu e plăcut. Este un eveniment care, sigur,
Cred că nici veverița asta nu s-a bucurat să rămână fără tot ce agonisise acolo și strânseze pentru iarnă, dar este modul în care divinitatea de fapt are grijă de tine. Sper că ți-am fost de folos. Dacă rezonezi cu mesajul, te rog, lasă-mi un comentariu. Povestește-mi cum s-a reflectat acest mesaj în viața ta. Dă-mi un like, abonează-te, să ne vedem cu drag în fiecare zi de duminică. Urmărește-mă pe YouTube pentru următorul mesaj, următorul filmuleț. Te pup, să-ți fie de folos! Bună, dragilor, voi cei care ați ales varianta numărul 2, cuarțul roz. Haideți să vedem care sunt mesajele pentru voi astăzi din partea ghizilor voștri spirituali. Eu am extras deja 3 cărți de tarot clarificatoare la mesajul oracol. Haideți să vedem care e mesajul. Wow! Treasure Island! Minunat mesajul pentru tine! Vezi? Este o broscuță testoasă care duce în spate o cutie plină de minunății, de bijuterii, de valori și e mai mult de atât înconjurată de inimioare. Treasure Island înseamnă insula Comorii. E un mesaj minunat de abundență pentru tine. Simt că cei de la numărul 2, întrebarea pe care vreți să o puneți sau mesajul pe care îl sperați are legătură sub o formă sau alta cu partea materială. Da, iată, într-adevăr. Regele de monede vorbește exact despre asta. Despre abundență, despre bani, despre proprietăți. Ce este foarte frumos la regele de monede este că este un om realizat. Deci voi cei care sunteți aici cu mine și ați ales varianta numărul 2, este foarte posibil să fiți deja ajunși într-un punct în care sunteți mulțumiți de ceea ce ați realizat. După cum vedeți, regele de monede stă într-un fotoliu, pe spate este într-o postură relaxată, stă printre cărțile lui, deci e un om cu cultură, care a studiat, a gândit mult lucrurile, iar faptul că aici avem și o broască testoasă și avem și elementul de pământ care este slow, îmi spune mie că în povestea asta vorbim despre niște oameni care fac lucrurile cu răbdare, lent, liniștit, la timpul lor. Wow, superbă cartea, Înalta preoteasă. Frumoasă, frumoasă carte, vorbește despre conexiunea voastră cu divinitatea, vedeți, aveți chakra coroană deschisă. Sunteți o persoană care posedă foarte multă intuiție și conexiunea aceasta cu divinitatea e importantă. Primiți mesaje, poate și prin vise. Sunteți niște oameni deschiși din punct de vedere spiritual sau dacă nu e vorba despre voi, atunci sfatul universului tocmai asta este foarte posibil pe lângă voi să aveți un om așa, că e prieten, că este o altfel de relație, dar aveți un om pe lângă voi, dacă nu sunteți voi, un alt om deschis spiritual și foarte intuitiv și căruia ar trebui să-i ascultați mesajul. Și ultima carte, Cinciul de bâte. Vezi, avem acolo niște oameni care se cațără unii pe ceilalți să ajungă cât mai sus. Este o carte de foc, de agitație, de competitivitate. Hai să vedem care e mesajul pentru voi. După cum deja cred că vă imaginați, Treasure Island este un mesaj cât se poate de benefic, că vă așteaptă abundență. Acum, eu din ce văd aici, voi deja sunteți într-un punct în care regele deja a ajuns unde vrea să ajungă, are proprietăți, are ce își dorește, dar are un plan. Din ce văd eu aici, sfatul pentru voi este să vă ascultați intuiția, pentru că acest plan pe care voi îl aveți o să vă aducă foarte multe beneficii și este un plan, da, încet, lent, vezi? E o testoasă care, da, va ajunge la mal. Planul tău va ajunge la mal la un moment dat, dar nu imediat acum. Pe parcurs însă e foarte posibil să apară odată competiție, adică să ai competitori, alte firme, alți oameni care își doresc același lucru pe care ți-l dorești și tu.
sub o formă sau alta și se cațără să ajungă la el. Fie discuții în contradictoriu. E posibil să ai în jur oameni care să-ți spună: păi, ce te apuci să faci chestia asta? Nu vezi că deja fac alții, nu vezi că nu știu ce, nu știu cum. Adică oameni care să se împotrivească acestei idei sau poate să, sub o formă sau alta, să te influențeze prin vorbele lor. Sfatul este: 1. Să-ți asculți intuiția, să te deschizi, că ceea ce tu primești, fie prin vise, fie prin pur și simplu dacă stai în meditație, stai tu în liniște, tu cu tine, pentru că vezi, regele de monede este într-o zonă safe, este într-o zonă unde el poate sta să se gândească. Și mai mult decât atât, are parte de fidelitate, deci tu ai alături de tine susținerea necesară să ajungi cu bine la această abundență. Da? Deci sfatul e: ascultă-ți intuiția, retrage-te în zona ta, fă pașii necesari lent, construiește încet, cu răbdare, ascultă-ți intuiția, nu te lua după discuții, după competiție, după ceea ce pare în jur, rămâi centrat, pentru că acest plan al tău îți va aduce numai și numai abundență. Sper că ți-am fost de folos. Aștept în comentariile tale să-mi spui ce faci mai departe cu acest plan și când el se materializează. Dacă rezonezi, te rog, lasă-mi un mesaj, un like, un coment, orice e binevenit. Te abonezi și în fiecare duminică voi reveni cu mesajul pentru tine de la ghizii tăi spirituali. Să ne vedem cu drag! Bună, dragii mei, voi cei care ați ales varianta numărul 3, turmalina neagră. Haideți să vedem împreună care sunt mesajele pentru voi. În primul rând, mesajul cărții Oracol este A change in the wind. O schimbare, vântul schimbării. Da, deci pentru tine clar urmează o schimbare. Apoi am extras cărți tarot clarificatoare, au vrut să cadă 4, le vedem împreună ca să clarificăm mesajul pentru tine. Cartea numărul 1, pajul de monede. Foarte frumos. Un mesaj. Apoi 2 de bâte. Ieșirea în afara zonei de confort, o alegere. La voi clar este vorba de a alege schimbarea, este o schimbare care vine. Poate nici nu știai de ea și trebuie să alegi o din nou alegere. Da, 2 de monede. 2 de bâte, 2 de monede. Asta îmi spune mie că ai o problemă în luarea unei alegeri. Și ultima carte, wow, împărăteasa. Împărăteasa. Bun, superb. Superbă energia ta. În primul rând, ce simt eu aici intuitiv este că ești o persoană care este pasionată de fashion, de felul în care arăți, te interesează. Ești un om care se prezintă frumos, căruia îi place să se îmbrace, să se parfumeze, să lase așa un aer în jurul lui, în jurul ei. Ești un om foarte plăcut de ceilalți oameni. Din ce văd eu aici, da, clar, vine o schimbare. Ghizii tăi spirituali îți spun: se apropie o schimbare pentru tine, changes in the wind. Și schimbarea asta este un proiect. Împărăteasa vorbește mie despre un proiect sau despre o schimbare, despre ceva care tu naști, tu creezi, da? Și fiind aici pajul de monede, sunt două variante. Fie pur și simplu, efectiv, e posibil să aștepți un copil. Prima variantă. A doua variantă este vorba despre un proiect pe care tu l-ai pus la punct, pe care l-ai creat, pe care l-ai pornit, da? Indiferent care variantă este, eu te văd aici în dubiu. Deci stai în dubiu între a ieși din zona ta de confort și a te pune out there, adică a încerca lucruri noi, creative și a rămâne în zona ta de confort. Vezi, are de ales între două bâte. O bâtă e confortul, cealaltă zice ieși afară, explorează întreaga lume, vezi ce se întâmplă. Și la fel, jonglezi, aici jonglezi. Fie vorba de două joburi, fie vorba de două oportunități, două posibilități. Faptul că doiul ăsta mi apare mie de 2 ori
E clar că tu încerci să te echilibrezi, încerci să iei o decizie și jonglezi, nu știi încotro să te duci. Pentru că și pajul de monede, după cum vezi, este cineva care cumva stă într-un singur picior și încearcă să-și găsească sub o formă sau alta echilibru aici. Asta îmi spune mie că pentru tine vin aceste schimbări și, sau poate au și venit deja, și ai foarte mari dificultăți aici în luarea unei decizii. Deci vei fi pusă în fața unei decizii, fie că e vorba despre efectiv de un copil, fie că e vorba de un proiect, vei fi pusă în fața unei alegeri. Vor fi două alegeri pentru tine sau două faze în care tu trebuie să alegi pur și simplu. Primul pas, al doilea pas este ceea ce simt eu aici. Ce te îndeamnă cărțile e să alegi schimbarea. Adică să nu-ți fie teamă să ieși din zona de confort. Pentru că vezi și pajul de monede este efectiv într-o pădure și într-un picior. Deci numai zonă de confort nu are. Eu ce simt aici e că tu, unul, trebuie să gândești să simți ca un copil, cu bucurie, cu entuziasm, cu... Știi cum sunt adolescenții, exact așa. Și apoi să nu-ți fie teamă de această schimbare, pentru că pentru tine e o schimbare benefică. Împărăteasa vorbește despre abundență, despre tot ceea ce ți-ai dorit se îndeplinește. Vezi? Are efectiv viță de vie, are o brățărică din viță de vie la mână. Are marea pe umeri, are aici luna care o ghidează, în colțul cărții este luna și efectiv creează aici întreaga lume. Vezi, întreaga lume pe care o are aici la picioare și se gândește, măi, să o cuceresc să nu, ea o poate crea. Asta îmi spune mie împărăteasa. Că puterea stă la tine în această decizie pe care o vei avea sau o ai deja de luat. Acceptă schimbarea. Sper că ți-am fost de folos. Lasă-mă un comentariu, un like, abonează-te și să ne vedem cu drag curând. O zi senină, pupici!